În timp ce alții sar la bătaie, fură și distrug, noi construim. Șantierul de pe strada Alexandrii este întoi. Urmează bulevardele Ștefan cel Mare, Negruții și alte străzi din centru. Reconstruim scara Cascadelor, un simbol al Chișinăului. Asamblăm trolebuze, proiect unic în toată Moldova. Vom avea toate trolebuzele noi. Vom înnoi și parcul de autobuze. Am început izolarea termică a clădirilor. Programul este planificat pentru următorii 10-20 de ani. Am amenajat locuri de parcare și locuri de joacă pentru copii. Aerul este mai curat, iar apa este mai bună. Dezvoltarea suburbiilor rămâne a fi prioritatea noastră. Toate acestea sunt fapte concrete pentru Chișinău și pentru dumneavoastră. Votul tău e decisiv. Votează Dorin Chirtoacă, primarul faptelor concrete. Votează Partidul Liberal în Consiliul Municipal.